Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Putin și-ar fi putut schimba obiectivele în războiul împotriva Ucrainei, spun jurnaliștii de la CNN. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra Crimeei. Explozii au fost auzite lângă un aerodrom militar. În noaptea de 2 mai, Rusia a atacat Ucraina cu 150 de drone, 3 regiuni ucrainene au fost lovite. Administrația Trump a notificat Congresul american cu privire la propunerea de a vinde Ucrainei articole de apărare în valoare de cel puțin 50 de miliarde de dolari. La final, așa cum o fac de obicei, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și hărțile celor de la Deep State. Și acum trecem la primul subiect al analizei noastre de astăzi. Putin și-ar fi putut schimba obiectivele în războiul împotriva Ucrainei, spun jurnaliștii de la CNN. Conform datelor de informații din țările occidentale, liderul rus Vladimir Putin și-ar putea schimba obiectivele din războiul împotriva Ucrainei către unele pe termen mai scurt, concentrându-se pe teritoriile deja cucerite și rezolvând probleme economice. CNN, citând surse, spune: noi informații consultate de oficialii americani și occidentali sugerează că Putin și-ar fi putut muta atenția imediată în războiul împotriva Ucrainei către obiective mai imediate de consolidare a teritoriului pe care forțele sale l-au cucerit și de stimularea economiei rusești aflate în dificultate, au declarat pentru CNN surse anonime familiarizate cu situația. Aceasta marchează o evoluție față de evaluările recente ale agențiilor de informații americane și occidentale, care sugerau că Putin consideră că starea de război este în avantajul său și că are impulsul și forța umană necesare pentru a duce o luptă mai îndelungată împotriva unei Ucraine aflate în dificultate și pentru a prelua controlul asupra întregii țări, se arată în publicație. 2 surse americane familiarizate cu situația au declarat că percepția că Putin și-ar fi putut schimba gândirea a favorizat președintele american Donald Trump și pe negociatorii săi, care cred că liderul rus ar putea fi mai dispus să ia în considerare un potențial acord de pace decât a fost în trecut. Însă alții oficiali americani rămân sceptici față de Putin și declarațiile sale repetate din cadrul discuțiilor conform cărora își dorește un acord de pace în ciuda ofertei generoase a SUA de a deține teritoriul ucrainean. Publicația mai spune că există o convingere larg răspândită că chiar dacă Rusia va fi de acord cu versiunea propusă a acordului, ar putea încerca să reia războiul și să cucerească mai mult din Ucraina pe termen lung. Cred că probabil se gândește, nu vreau să spun că se gândește mai puțin, dar se gândește la ceea ce ar putea fi un obiectiv rezonabil pe termen scurt, a declarat pentru CNN un oficial de rang înalt din serviciile de informații occidentale. Presiunea exercitată de către administrația Trump, din ce în ce mai furioasă, care amenință cu noi sancțiuni, și economia rusă slăbită îl pun pe Putin într-o poziție potențial dificilă, relatează CNN. În același timp, discuțiile au pus un accent puternic pe potențialul de investiții dintre SUA și Rusia în cazul încheierii războiului, oportunități pe care SUA le-au numit istorice. Totul depinde într-adevăr de ceea ce sunt dispuse SUA să ofere, astfel încât Putin să nu poată declara doar victoria pe plan intern, ci să simtă cu adevărat că a realizat ceva ce merită o pauză semnificativă și apoi să revină la luptă la un moment dat mai târziu, a declarat oficialul anonim. Oficialul a subliniat referirile repetate ale lui Putin la originea istorică a poporului rus și a spus că liderul rus menține un obiectiv pe termen lung de a cuceri cea mai mare parte a Ucrainei, cel puțin acele părți care sunt leagănul civilizației ruse în ochii lui Putin. Bun, mergem mai departe la o știre foarte interesantă. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra Crimeei. Explozii au fost auzite lângă un aerodrom militar.
Ministerul rus al apărării a declarat că noaptea de 2 mai sistemele de apărare aeriană ar fi distrus 121 de drone ucrainene deasupra teritoriului Crimeei ocupate și a mai multor regiuni ale Federației Ruse. Canalele Telegram au raportat explozii în mai multe zone populate din Crimea. Ministerul rus al apărării susține că 89 de drone ar fi fost doborâte deasupra Crimeei și alte 23 deasupra Mării Negre. În plus, se presupune că 4 drone au fost distruse deasupra regiunii Krasnodar, 2 deasupra regiunii Oriol din Federația Rusă și câte una deasupra regiunilor Briansk și Belgorod din Federația Rusă și deasupra apelor Mării Azov. Canalul de Telegram Krymski Veter a relatat că exploziile s-au auzit în Sevastopol, Giancoi, precum și Saki, Novofedorovka și Cacea, unde se află aerodromurile militare. Hai să vedem despre ce e vorba. Registrări mai mult audio decât video. Da? Informații despre explozie au fost confirmate și de așa numitul guvernator al Sevastopolului, Mihail Razvejov. Da, mergem mai departe. În noaptea de 2 mai, Rusia a atacat Ucraina cu 150 de drone, 3 regiuni au fost lovite. Și vedem în imagine dronele rusești. Începând cu joi, orele 21:30, rușii au atacat cu 150 de drone de atac și alte tipuri de imitații de drone din zonele Briansk, Primorsko-Akhtarsk din Federația Rusă și capul Chauda din Crimea ocupată temporar. Până la orele 8 au fost confirmate doborârea a 64 de drone de atac de tip Shahed și altor tipuri de drone în estul, sudul și centrul țării. 62 de imitații de drone inamice au fost pierdute fără consecințe negative, probabil ca urmare a războiului electronic. Se observă că atacul aerian al rușilor a fost respins de aviație, unități de rachete antiaeriene, sisteme de război electronic și grupări mobile de foc ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Și mergem acum la pierderile rusești din ziua 1164, adică din data de 2 mai, și vedem că rușii au pierdut 1110 militari, 9 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 50 de piese de artilerie și 4 mijloace de apărare antiaeriană. Aici vedeți în integralitate lista cu pierderile rusești în Ucraina în ultimele 24 de ore. Și acum mergem la o informație destul de interesantă. Administrația Trump a notificat Congresul cu privire la propunerea de a vinde Ucrainei articole de apărare în valoare de cel puțin 50 de miliarde de dolari. Aici scrie 50 de milioane de dolari, dar așa cum veți vedea în informația de mai jos, numai bateriile de rachete sistemele de rachete Patriot valorează 15 miliarde de dolari. Administrația Trump a notificat oficial Congresul pe 29 aprilie că se pregătește să autorizeze vânzarea către Ucraina a unor articole de apărare în valoare de 50 de miliarde de dolari sau mai mult. Notificarea înregistrată sub numele de comunicare EC 859 este un memoriu din partea funcționarului superior al Biroului pentru Afaceri Legislative din cadrul Departamentului de Stat către Comitetul Senatului pentru Relații Externe. Bun, această evoluție vine odată cu semnarea la 30 aprilie a unui acord mult așteptat privind mineralele între Ucraina și SUA, care stabilește un fond comun de investiții axat pe viitoarele proiecte de extracție și procesare. Și vedem că pe 13 aprilie președintele Zelensky, Zelensky și-a exprimat disponibilitatea de a aprofunda parteneriatul în domeniul apărării cu SUA.
și a declarat pentru CBS News că Ucraina este pregătită să achiziționeze 10 sisteme de apărare aeriană Patriot fabricate în SUA pentru 15 miliarde de dolari pentru a proteja orașele de atacurile rusești cu rachete și drone. Vom găsi banii și vom plăti pentru tot, a spus Zelensky, adăugând că i-a făcut oferta direct președintelui american Trump și anterior fostului președinte Joe Biden. Și mai jos toată povestea cu ceea ce spune Trump, nu o să mai intrăm în detalii despre poveștile cu pește ale lui Trump. Acum trecem direct pe hărțile Deep State, așa cum vedem în sudul Ucrainei nu au existat evoluții ale fronturilor. În zona Pokrovsk, așa cum se observă, frontul este stabil. La nord de Pokrovsk, în schimb, în această zonă, așa cum putem observa, este un sătuc, Tarasivka se numește sătucul, care a fost ocupat de către ruși în ultimele 24 de ore. Mergem mai departe. De asemenea, rușii au reușit să ocupe o suprafață de teritoriu de, să zicem, 3 km pătrați, 4 km pătrați, la nord de Suca Balca. Torețcu rămâne, așa cum se poate observa, fără evoluții ale fronturilor, iar mai la nord, la Ceasov Iar, cât și înspre Kupiansk, zona Kupianskului, așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor. La Vovchansk, de asemenea, nu au existat modificări. Iar în zona Sumă, mai precis în această zonă din Kursk, pe care ucrainenii încă o dețin, așa cum se poate observa, nu au existat evoluții ale frontului. Mergem către evaluarea campaniei ofensive rusești din 1 mai, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Statele Unite și Ucraina au publicat informații suplimentare despre acordul lor bilateral de parteneriat economic din 30 aprilie și participarea Ucrainei la acest acord subliniază disponibilitatea continuă a Ucrainei de a face compromisuri în căutarea unei rezoluții pe termen lung și durabile a războiului din Ucraina, în ciuda dezinteresului constant al Rusiei față de propunerile de pace ale SUA și Ucrainei. Ce vreau să vă mai spun este faptul că administrația Trump și guvernul ucrainean au publicat textul comun al Fondului de Investiții pentru Reconstrucție Statele Unite-Ucraina pe 1 mai și au raportat că acordul este un parteneriat complet colaborativ care va finanța reconstrucția și modernizarea pe termen lung a Ucrainei. Acordul stabilește un fond comun în care Statele Unite și Ucraina vor contribui în mod egal pentru a finanța proiectele de dezvoltare, infrastructură și extracție a resurselor naturale din Ucraina. Oficialii ucraineni au menționat că Ucraina va păstra controlul deplin asupra subsolului, infrastructurii și resurselor naturale și dreptul de a determina condițiile de utilizare a resurselor naturale ale Ucrainei. Oficialii ucraineni au declarat că Statele Unite pot face contribuții monetare sau pot furniza asistență militară suplimentară Ucrainei ca parte a fondului și că Ucraina va aloca fondului 50% din veniturile bugetului său de stat, din plățile chiriilor, taxelor de licență și alte venituri din proiectele naționale de extracție a resurselor. Rada Supremă a Ucrainei trebuie să ratifice acordul și se pare Statele Unite și Ucraina vor trebui de asemenea să semneze o serie de acorduri mai tehnice care vor defini termenii investițiilor și proiectelor viitoare. Administrația Trump a menționat că acordul semnalează angajamentul SUA față de succesul pe termen lung al Ucrainei și a menționat că Statele Unite și Ucraina nu vor permite niciunei persoane, companii sau state care a furnizat efortul de război rusesc să beneficieze de reconstrucția Ucrainei. Secretarul Trezoreriei de Stat, Scott Bessent, a remarcat de asemenea într-un interviu acordat Fox News pe 1 mai că acordul este un semnal puternic pentru oficialii ruși
că nu există nicio legătură directă între Statele Unite și Ucraina. Participarea Ucrainei la acest acord subliniază disponibilitatea continuă a Ucrainei de a face compromisuri în căutarea unei rezoluții pe termen lung și durabile a războiului din Ucraina, în ciuda dezinteresului constant a Rusiei față de propunerea de pace ale SUA și Ucrainei. Emisarul special al SUA în Ucraina, Keith Kellogg, a reafirmat recent că oficialii ucraineni rămân dedicați rezolvării războiului din Ucraina, în ciuda refuzurilor continue ale Rusiei de a accepta propunerile repetate ale președintelui Trump pentru un armistițiu general în scopul unei păci durabile în Ucraina. Rusia continuă să respingă propunerile SUA și Europei de a desfășura forțe occidentale de menținere a păcii în Ucraina și solicită Rusiei să facă concesii teritoriale în urmărirea unei păci durabile în Ucraina, semnalând poziția de negociere inflexibilă a Kremlinului. Și avem hărțile Institutului pentru data de 1 mai, aici avem Belgorodul, Sumă, aici avem Luganskul, Svatove Kremina, Donbass, regiunea Donbass, Chasov Yar, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim lucru pe care vi l-am prezentat, închei materialul de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!